bine v-ați la un nou episod. Astăzi sunt alături de Raul. Salut! Azi ne jucăm WWE, dar ca să fie mai șmecher episodul, știți, să-mi scoatem pe aia ultimii, ca să mă bate cu fratele meu primul, știi? Eu sunt CM Punk și Darius este Undertaker. Jucăm Battle Royale pentru centurile mondiale, World Heavyweight Champion și WWE Champion. Da. Haideți! Eu sunt CM Punk, el e Undertaker. Bă, da, nu văd bine că sunt prea mulți aici. Opa, Rey Mysterio vrea să mă scoată. Da. Sper să nu mă scoată, deci spamez aici pe aceste butoane ca să mă scoată. Uite cât am stat. Avem voie să ne așteptăm între noi, doar dacă vrem, dacă nu... Haideți să-l scoatem. Opa, am greșit acolo puțin. Ia vine scoate, mă. Rey Mysterio l-am scos. Hai să încercăm pe Batista. Să scoatem pe Batista. Da, John Cena vrea să-mi scoată pe mine. Oh, nu, am greșit din nou. Oh, nu. Așa. B, Y, perfect. Hai să ne mai batem și noi puțin. Mamă, ce picior, capul meu. Scuze. N-are nimic, putem să ne batem, dar să rămânem noi doi, ca să fie mai... Bine, hai, lasă aici că se bate. Lasă aici. Uro! Stai. Mă dă ce mai păcălit? Nu te-ai păcălit, hai că avem voie să ne batem. Dar doar să rămânem noi doi. Să ne batem și noi așa, cu flăște. Ia, stai să te ajut Batista. Ia vină lui Batista. Ia vină mult cu Batista, opa, Batista vrea să mă scoate. O, nu, m-a dus în colț. aici. Și Batista mă cam bate puțin. Vreau. Reversal, perfect. Sper că nu scot. Bum! N-a fost unde trebuie. Ia să-l iau eu pe John Cena, că m-am bătut deloc cu el. Este un rusian. Oh! Ia, hai să-ți iau, stau eu pe tine aici. Bă, dar nu e poate că să mai am ce și nu văd bine. Suplex! Oh! Nu pot să-l ajut. A rămas săracul ăsta Undertaker. Oh, shit, nu m-am uitat. Mai bine lăsam pe Batista. Un DDT acolo din partea lui John Cena. Să mi-a defunit după picioarele lui Batista. Opa. Op. În sfârșit că mă... Mi-a dat mare belly to belly, am înțeles. Dar du-te de aici. Că nu sunt atent. Așa. Batista, vină frate. Uite, mi-a dat reversal Batista cu spate. Să dau un reversal. Opa. Mi-a făcut un neckbreaker. Bine. Pun la sensibil. Ok, am semnătura. Haideți să ridicăm. Ridică-te, bă, Batista. Hai să duc un colț. Cred că acolo este semnătura lui CM Punk. Oh, nu. Ok. Nu, dar trebuie în colț, trebuie să stea cu spatele în colț. Deci cu spatele. Oh, nu. Hai să-l scot pe CM Punk. Bum. Bum. Nu nimeros. Da. L-am scos. Deci Batista este eliminat. Haideți să vedem. Oh, nu. Ia vină John Cena în colț. Opa, un neckbreaker aici. Frumos. John Cena are aproape semnătura, are 99. Și tu ai 94. Dar să dau un colț, să-mi dau și o semnătură. Dar prea vreau să-l dau un colț. Ia vină tu, Undertaker. Opa, n-am reușit să-i dau. Bă, vreau să stau ciuc. Oh, nu. Putem să Powerbomb? Nu. Putem Mă scoate. Oh, nu. Hai, putem să fac ciuc. Vezi că poți să-mi faci finisher, dar e submission. Mi-a făcut submission. Hai că ăsta e submission dacă. Ăla e finisher-ul? Serios? Ce finisher nu știu. Opa, Johnson aici îmi dă un picior, hai să vedem. Opa. E cu o semnătură. Dar nu mi-o dă mie. De lui. Oh, nu. Oh, mamă, ce mi-a dat. Ia, hai să dau un reversal aici, cred că vreau să mă scoată. Stai că vreau să-l scot. Du-te de aici. Vreau să scot. John Cena. Hai să John Cena, ia vină. Un suplex. Nu, este GTS.
Cum o să scope John Cena? Oh, ești perfect. Aici îmi place mie cel mai mult să fiu scoardă. Cred că scot așa din prima. Și începe bătălia, Darius. Opa! Hai să încerc să te scot. Hai să vedem. Eu sau Darius? Oh. M-a cam luat. Eu am aproape încă o semnătură, deci e bine. O, nu? E bine că nu a scos. Foarte bine. Perfect. Op. Dar nu merge să-i dau reverse. Op. Nu. Verde. Perfect, am scos. Ca să-i mai dau. Nu, să te duci aici. Bun. Neckbreaker. Bum. Bă, dar nu trebuia să scăpăm. Da, frate, dar eu am ceva ce se numește semnătură. Semnătura aia e de groază. E de groază. Op. DDT. Hai să te bag. Hai să te duc la coardă, în colț. În colț. Bă, dar nu aici, bă, ăsta nu-i colț. Op. Oh. Nu știu cum se mișcă, nu mai vreau asta. Semnătura, sper să nu trec de 150 pentru că vreau să dau și semnătura ca să-i mai iau din damage. CM Punk are centurile mondiale. Că a câștigat eu un meci, dar nu l-am filmat. În cele două centuri, într-un meci cu Rey Mysterio la Extreme Rules. Și în viață rușie, sper că trebuie să-i dau un reversal pentru că altfel e de groază treaba asta. Nu e... Nu e bine. Nu e bine deloc. Galben, X, verde, galben, X, verde. Este, m-am scăpat. Hup! Hai, în colț. Așa acasă. Deci, oh, mare lipice mi-am luat. E de groază, acum e chiar pe fudi. Nu! Cred că nu m-am băgat. Hop, neckbreaker. Oh, nu mă ridic. Frate, trebuie să te bag în colț. Am nevoie. Shut the fuck up! Este, hai, cu spatele. Cu spatele, bă. Shut the fuck up! Bă, trebuie cu spatele, frate. O, nu. Nu e bine. Este în colț, treci în colț. Nu era, nu. Ah. Mi-a dat un bec. Îmi bag puțin de asta, stamina, ca să... Nu mai am stamina deloc. Dacă mai dau un hit, fac... Bum. Finisherul. Haide să-l scoatem, băieți. Nu vreau. Băieți, este timpul. CM Punk rămâne campionul mondial. Bine, CM Punk. Undertaker foarte nervos. Bravo, Darius, nu ești bun. N-are nimic, data viitoare poate câștigi. Dar CM Punk este bun, cel mai bun. Deci finisherul lui Darius, nu știu ce finisher a fost ăsta, dar nu prea mi-a dat damage. Aici cunosc-o pe Darius. Night of Champions. Hai să vedem cum dă centurile. Haideți să vedem. Oh, cele două centuri mondiale sunt la CM Punk. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe la canalul lui Darius și la canalul meu, Raul Ronaldo. Sper că v-a plăcut. Cam atât a fost cu acest episod. Vom face și altele.